Astăzi numărul de pe tricou al jucătorului îmi va decide echipa la FIFA 22. Hai să vedem ce este. Da, salutări și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe canal. Astăzi avem roata asta minunată. Avem numere de la 1 la 30, iar această roată desigur că îmi va decide cariera. Ca să începem cariera, desigur că avem nevoie de o echipă. Așa că mergem și dăm de roata asta. Dacă pică, de exemplu, numărul 7 și avem, nu știu, cu numărul 7 ce jucători avem? Avem, cred că Ronaldo, avem Kanté, avem, nu știu, mai mulți jucători. Voi lua jucătorul cel mai high rated, care are numărul acesta în FIFA, sau, na, cel mai cunoscut jucător. Hai să zicem cel mai cunoscut jucător cu numărul ăsta, iar așa vom alege echipa. Așa că hai să dăm de roata asta minunată să vedem ce este și pică numărul 29. Habar n-am ce jucător poartă numărul 29, o să vedem acum. Mamă, mi l-a dat pe Robert Hood, ești nebun. Ia, cine poartă numărul 29 în fotbal? Robert Hood, Mats Beck Sonhern, așa. Uite că l-avem și pe Kai Havertz, care joacă tot la Chelsea. Hood ăsta a jucat tot la Chelsea. Mamă, dar vezi că a fost bun. Vezi că a avut 322 de apariții în Premier League, ceea ce e foarte bine. Mai avem pe Wan-Bissaka, însă cred că vom alege Chelsea pentru că avem și pe Havertz, l-avem și pe Hood, cei mai celebri jucători care poartă numărul ăsta, așa că asta va fi alegerea. Deci mergem și începem o carieră cu Chelsea. În această carieră avem voie să facem maxim 6 transferuri, desigur. Pot să transfer orice jucător vreau, pot să iau și legende. Și obiectivul este să câștigăm UEFA Champions League cu echipa cu care vom începe cariera. Avem doar un singur sezon la dispoziție, așa că hai să mergem să alegem Chelsea. Îi lăsăm în grupa asta cu Piemonte Calcio, cu Malmo și cu Sepsi aici, nebun. Îi avem și pe Sepsi aici. Nu știu ce caută Sepsi aici. Cred că sunt grupele de anul ăsta. Nu sunt grupele de anul ăsta. Mamă, dar hai că avem și noi transferurile de anul ăsta dacă e. Nici măcar transferurile nu sunt făcute, băieți. Cred că o să reîncep cariera asta și o să adaug ceva jucători care au venit anul ăsta la Chelsea, ca să fie mai realist. Da, și am revenit cu transferurile noi, băieți. Avem aici și transferurile noi. L-avem pe Aubameyang, Sterling, mai avem de asemenea Zakaria, Cucurella, Cucurella, nu știu cum se citește. Îl avem și pe Fofana, iar de asemenea de la echipă au plecat Lukaku, a mai plecat de asemenea, cine a mai plecat, mă? Werner, Christensen nu l-a mai transferat. Oricum nu cred că o să joace. Este vremea să mergem să facem niște transferuri, cum ai spus, să facem aproximativ 6 transferuri, poate chiar mai puține, habar n-am. Așa că este vremea să dăm de roată și să vedem ce număr va avea primul jucător care va fi transferat la Chelsea. Hai să vedem, vreau numărul 7, să-l iau pe Ronaldo. Hai, că și așa s-a zis că vine Ronaldo la Chelsea. Nu se pare că avem numărul 9. Hai să vedem ce jucători celebri avem cu numărul 9. Alan Shearer e în FIFA? Habar n-am dacă e în FIFA. E Alan Shearer în FIFA? Di Stefano sigur nu e în FIFA. Robbie Fowler sigur nu e. Îl avem pe Inzaghi. Inzaghi ar fi interesant. Mama, R9. Să fiu nesimțit să-l iau direct pe R9. Totuși îți zice și numele, R9. Deci cam Ronaldo Nazario ar fi, băieți, primul jucător pe care vom transfera la Chelsea. Da, și după cum se poate vedea, l-am adus aici pe R9 la echipă. Are 96 OVR, este varianta Prime Icon. Doar că singura chestie pe care n-am putut-o să o fac este să-i schimb numele. Și de asemenea mini face-ul. Practic l-am transformat pe Ross Barkley în R9. Da, și mergem, îl băgăm aici în atac pe Ross Barkley, aka R9. Așa că hai să mai mergem să mai dăm încă o dată de roata asta minunată și vedem ce număr pică a doua oară. Numărul 27, ok, numărul 27. Habar n-am ce jucător poartă numărul 27, o să vedem acum. Ok, deci îl avem pe Robbie Fowler, nu știu cine e Robbie Fowler, legenda lui Liverpool, după cum zice aici. Bojan Krkić, cine îl mai ține minte pe Bojan Krkić? Dacă îl știți pe Bojan Krkić, sunteți șmecheri. Ok. Kevin Prince Boateng, Gary Neville, David Alaba. Mamă, Ebuie, de când am mai auzit de Ebuie. Stai, ce? Casillas a purtat numărul 27? A, în 1999-2000. A, păi prea puțin pentru un singur an. Însă cred că o să-l iau pe David Alaba, pentru că e jucătorul care are ratingul cel mai mare din lista asta. Așa că hai să mergem să luăm pe Alaba. 29 de ani pentru Alaba, 85 OVR, eu zic că este o achiziție bună pentru cei de la Chelsea. Așa că hai să mergem să-l cumpărăm. Intră perfect în locul lui Thiago Silva, pentru că Thiago Silva e cam bătrân și Alaba îl înlocuiește perfect. Așa că hai să mergem să mai dăm încă o dată de roată. Și ce număr pică oare? Numărul 10, mamă, păi câți de care avem, ești nebun. Păi numai jucător forță avem la numărul 10, că e cel mai popular număr din istoria fotbalului. Deci la numărul 10 avem foarte, foarte multe variante. Ar fi și Messi, doar că Messi nu mai poartă numărul 10, dar toată cariera cred că a purtat numărul 10. Maradona și Pele, se pare că avem și pe Maradona și Pele. Ok, și aici avem o listă completă. Ozil, Francesco Totti, Michel Platini. Mamă, l-aș lua pe Ronaldinho, să fiu sincer. Doar că trebuie să schimbăm formația. O să trebuiască să joc un 4-3-3, ceva de genul. Maradona, Pele și Lionel Messi este cel mai popular număr 10. Însă având în vedere că nu mai poartă 10 în momentul actual, o să luăm încă un icon și o să luăm pe Ronaldinho, băieți.
Da, l-am adus și pe Ronaldinho la echipă, după cum puteți vedea, avem varianta de 94. Mamă, și ăsta are părul șmecher, are părul șmecher rău de tot. Bine freza asta. Da, avem varianta de 94 și din nou n-am putut să schimb numele și mini face-ul. Ronaldinho se pare că va lua locul lui Christensen. Desigur că o să schimbăm formația, jucăm un 4-3-3 atac. De fapt, echipa va arăta cam așa, pentru că trebuie să-l introduc și pe Kanté să joace în full cam. Ok, hai să mai mergem să mai dăm încă o dată de roată să vedem care va fi următorul transfer. Deja echipa arată forță. O să mai transfer, cred că, 2 jucători, pentru că deja 3 ar fi foarte mult. Așa că, hai să vedem ce număr va pica. Numărul 5. Cred că mulți fundași au numărul 5 și chiar aș avea nevoie de un fundaș forță la echipă. Carles Puyol, Fabio Cannavaro, Franz Beckenbauer. Deja am găsit 3 jucători forță. Mamă, Cannavaro pe primul loc. Stai, ce zi, Zidane a purtat numărul 5? Da, ce că a purtat între 2001 și 2006. Avem și pe Siena aici, pe Matt Hummels. Cred că o să-l iau pe Cannavaro, că e cel mai popular jucător. A câștigat și Balonul de Aur. Așa că o să luăm pe Cannavaro, băieți. Ok, l-am adăugat aici și pe Cannavaro, varianta de 92 Prime Icon. L-am locuit aici pe Thiago Silva cu italianul și deja avem 3 jucători forță. Da, și o să mai transferăm un singur jucător, băieți. Hai să vedem care va fi acela. Dăm din nou de roată și aș vrea un fundaș stânga să pice, însă depinde și ce număr primim. Primim numărul 25. Habar n-am ce jucător poartă 25, o să vedem acum. Ok, Zola ar fi cel mai popular. Mohamed Elneny nu e cine știe ce, Fernandinho nu e cine știe ce, Sancho, da, deja am un right wing la echipă, dar nici Zola nu prea ar mai avea loc și eu, dar cred că o să-l iau pe Zola. Hai să luăm pe Zola. Da, și-a mai adus încă un italian la echipă, l-avem aici pe Zola, care l-a înlocuit pe Loftus-Cheek, 90 OVR pentru acesta, desigur că avem din nou varianta Prime Icon și ar trebui să joc o formație cu CF și cu Striker. Hai să vedem ce formație aș putea să aleg. Până la urmă cam așa am făcut formația, e puțin cam dezordonat aici la mijloc, Kanté cam jos, Zola e puțin cam sus, sau Loftus-Cheek, cum vreți să-i ziceți, dar per total arată bine echipa, per total arată bine echipa. Da, în fine, cam așa o să lăsăm echipa. Alaba va juca pe partea stângă și hai să mergem să vedem dacă reușim să câștigăm UEFA Champions League cu băieții ăștia. Eu zic că Ronaldo Nazario o să care singur echipa. Da, cum am zis, obiectivul este câștigarea UEFA Champions League și campionatul în Premier League de asemenea. Putem zice că a fost un experiment reușit dacă reușim chestia asta, dacă nu, aie. Și mi-a dat crești jocul, wow. 2 hours later. Da, și hai să mergem să simulăm până la finalul campionatului să vedem ce se întâmplă. Avem Supercupa versus Villarreal pe care o câștigăm bine, 1-0. Asta zic. Da, și suntem în optimile UEFA Champions League, avem adversar PSG, cam greu adversarul, da, și se pare că nu facem față. Totuși mă așteptam ca Ronaldo Nazario să rupă și de asemenea și Ronaldinho, poate în retur? Nu, nici măcar în retur. Și suntem eliminați din UEFA Champions League, avem speranțe doar la campionat. Mă așteptam să rupă tot efectiv un UEFA Champions League echipa asta, însă nu prea a reușit chestia asta. Hai să vedem ce s-a întâmplat în campionat, frate, și nici campionatul nu reușim să-l câștigăm. Terminăm doar pe locul 2 cu 87 de puncte, Liverpool câștigă cu 96 de puncte. Măcar câștigăm Carabao Cup cu 1-0 împotriva celor de la Liverpool. Măcar câștigăm și Supercupa de asemenea. Iar în Champions League ați văzut că nu prea am reușit cine știe ce. Finala este între Bayern și Liverpool și noi am pierdut aici cu 5-2 împotriva celor de la PSG la general. Sunt curios cum s-au descurcat jucătorii mei. Adică ar fi trebuit să rupă tot Nazario. Și chiar a rupt tot Nazario, pentru că a dat 41 de goluri și 12 asisturi în 56 de apariții. A avut un total de 53 de contribuții și totuși echipa nu a jucat cine știe ce. De asemenea, Ronaldinho, 30 de goluri, 10 asisturi în 56 de meciuri. Foarte, foarte bine a jucat. Probabil că apărarea a fost slabă. Nu-mi explic cum n-am reușit să jucăm așa bine noi facem Champions League. Alaba a jucat și el câteva meciuri. De fapt, a jucat 34 de meciuri. N-a jucat Cannavaro? 37 de meciuri, a dat 0 goluri, 0 asisturi. A scăzut la 87, pentru că e vârsta lui Thiago Silva. Da, n-am gândit-o bine aici. Și Zola, ce a făcut Zola? Mamă, cât de puțin a jucat Zola. 6 meciuri, 3 goluri și un asist. Cred că a jucat Havertz în locul lui. Cam astea sunt rezultatele, băieți. Din păcate, numărul de pe tricou nu prea ne-a dus foarte mult noroc. Aie, o să facem alt challenge pe viitor, poate acela ne va aduce mai mult noroc. Ultima oară cu vârsta parcă am câștigat destul de multe chestii, însă astăzi n-a fost să fie. Dacă v-a plăcut clipul totuși, nu uitați să lăsați un like acolo, nu uitați să vă abonați. Eu am fost Gianni, v-am pupat.